Preț de 50 de minute, televiziunea publică a prezentat de Ziua Națională două proiecte pornite de la Suceava, 10 pentru folclor și Școala de folclor, ambele inițiate de realizatorul emisiunii Izvoare, Mihaela Zâna Bârsan. Aceasta a vorbit despre felul în care au influențat oamenii pe care a avut ocazia să-i intervieveze în 11 ani de emisiune. Eu am promis că fac cea mai bună emisiune de folclor din Suceava cu cei mai buni artiști, dar nu cunoșteam pe absolut nimeni în domeniu. Eram sigură că voi reuși la momentul respectiv, nu știam cum se va întâmpla acest lucru. Și, din fericire, toți cei pe care i-am contactat să îmi dea un interviu au acceptat și de la fiecare dintre dumnealor am reușit să fur câte ceva. Scopul meu era mult mai mare, nu acela doar de a realiza o emisiune de folclor. Am ținut foarte mult ca ceea ce făceam eu să influențeze și să facă diferența în ceea ce exista la nivel de Suceava în momentul respectiv. Așa a apărut la 7 ani de emisiune proiectul 10 pentru folclor, care, deși îmi împlinește visul meu, acela de a fi realizator de emisiuni, cumva împlinește și visul mamei mele. Ea și-a dorit foarte mult ca eu să fiu profesor. Nu conta de ce anume, doar să fiu profesor. La insistențele ei, am urmat facultatea de istorie cu gândul de a fi profesor. Gândul ei, nu și al meu. Am ajuns astăzi să fiu un alt fel de profesor. Prin intermediul micului ecran, intru în atât de multe case și predau folclorul la cea mai mare catedră. În cadrul interviului, colega noastră a povestit despre copilăria și începuturile ei în televiziune, dar și despre faptul că a pornit pe acest drum, având-o ca model chiar pe gazda emisiunii, Andreea Marin, pe care o imita cel mai mult în copilărie. Vezi, avem niște lucruri în comun. Oamenii se întâlnesc pentru că e un motiv undeva mai presus de ei să se întâlnească uneori. Mi-amintesc de un moment minunat la care nici n-am putut să visez vreodată. Eu n-am avut aspirații de a deveni artistă sau de a cânta pe vreo scenă, dar lucrând în televiziune mai sunt astfel de ocazii simpatice, le-aș numi. Și mi s-a propus să cânt nu oricum, ci împreună cu doamna Sofia Vicoveanca. Așa cum spui, ca o mamă, când a aflat că nu am un costum potrivit, pentru că nu aveam un costum popular potrivit la acel moment, mi-a adus chiar ea de acasă costumul, mărgelele, totul. Și stai să vezi ce a ieșit. Dar numai către seară vine și mă strâng afară și-am diri-diri-diri-dira. S-a venit pe ea și la poartă ca să te sărut odată și-am diri-diri-diri-dira. O, dar gândiți-se și ori și-am diri-diri-diri-dira. Că din asta n-ai să mori și-ai diri-diri-diri-dira. În ceea ce privește promovarea folclorului, Mihaela Zâna Bârsan a atras atenția asupra faptului că trebuie păstrate și promovate tradițiile cât mai specifice, evidențiind diferențele majore care se regăsesc peste tot în folclorul românesc, exemplificând cu Suceava și diferențele majore dintre Bucovina și partea de regat a județului, chiar de la o localitate la alta. Anul acesta, având mai mult timp liber la dispoziție, am creat online și școala de folclor. Acolo, ce face ea? Exact așa cum ați anticipat dumneavoastră foarte bine prin această întrebare, specialiștii vorbesc despre diferite lucruri, practic oferă informații de specialitate celor care sunt interesați să afle mai multe și află exact de la cei avizați. Informația de acolo este testată, este verificată și scotim de efortul de a căuta prin culegerile de folclor, prin monografii, au practic informație de-a gata. În ceea ce privește manualul de folclor, cred că trebuie să avem mare grijă să nu uniformizăm tradițiile, pentru că fiecare sat are specificul lui și cel mai câștigați am fi dacă
s-ar găsi o modalitate să se predea, să se vorbească în cadrul acestei ore de folclor despre specificul zonei, ca să nu existe acea uniformizare. Vă spuneam că vin de la granița dintre Bucovina și Regat. Între satul meu din Chilișeni, în Bucovina, și următorul, în Știrbăț, în Regat, există diferențe foarte mari. Și fiecare trebuie să țină la tradițiile lor. Mulțumesc tare mult, Mihaela. Nici nu puteam să aleg, să știi, un om mai bun pentru această zi de 1 decembrie. Mare responsabilitate. Vă mulțumesc pentru că sunt convinsă că dumneavoastră cunoașteți foarte multe povești frumoase și interesante, că ați găsit de cuvință să vă opriți asupra acesteia. Mă bucur tare mult că am putut să facem auzită vocea ta.